Omul ipocrit. După ce a muncit câteva ceasuri pe câmp, un țăran s-a așezat la umbra unui pom să se odihnească. Dar deodată, lângă el a venit în zbor o rață sălbatică și s-a oprit chiar alături ca să ciugulească boabele căzute pe ogor. Ușor, țăranul și-a scos căciula și a prins pasărea. Ce noroc pe capul meu, și-a zis. O să fac un foc de vreascuri și o să prăjesc rața asta, să vezi ce bună o să fie. Dar, în timp ce încerca să scoată pasărea de sub căciule, aceasta se strecură repede pe lângă mâna omului și ridicându-se imediat în zbor, dusă a fost. Privind cu necaz după ea, țăranul a mai zis: dar ce suflet bun am eu, ia uite. Eu sper ca Dumnezeu să vadă cum m-am îndurat de pasărea aceasta, dându-i drumul, nu? Și să mă răsplătească pentru binele pe care l-am făcut, nu? Oare ce răsplată ar fi meritat un asemenea om? Cel ce încearcă să ascundă un păcat cu alt păcat, o minciună cu altă minciună, un rău cu alt rău, acela singur se păcălește. Așa cum întunericul se alungă doar cu lumină, tot astfel păcatul nu poate fi îndreptat decât cu sinceritate și cu smerenie.